Hei tuturor, sunt eu, Elpis de la Shida. Vreau să spun, dezabonați-vă de la canalul meu, pentru că... Bine, nu spun numai cei care nici nu se uită la mine. Am 6 abonați și numai 2 dintre ei s-au uitat la niște videoclipul anterior, în care spuneam, mă las de YouTube, pentru totdeauna. Da, adică mai bine cei 4 care nu vă uitați, că s-au uitat 2. Dezabonați-vă, ce mai contează? Da. Și nu, da. Și vă spun de ce mă mai las de YouTube. Uitați-vă și la descrierea anteriorului videoclip ăla în care spun că mă las de YouTube. Așa. Pentru că toată lumea mă înjură și mă crede nu știu ce, nu știu cum și nu știu ce. Pentru că am scris eu un comentariu, nu știu ce. N-am înjurat sau n-am făcut eu, dar s-au luat mai mulți de mine. Și da, toată lumea mă înjură și mă cred nu știu, mă cred eu încrezut în mine. Și motivul care vi-am spus, nu înțeleg de ce v-ați abonat la mine dacă nu vă uitați la canalul meu. Eu nu... Adică, mă rog, dacă sunteți abonați, mă rog, măcar uitați-vă la un videoclip. Nu vă oblig să mă uitați la tot, dar măcar un pic. Știți că eu sunt abonată degeaba la Daria Pony, degeaba la Elpis Page, degeaba la Anubis Elpis, degeaba la Elpis Diana, degeaba la Blueberry and Pinkie Pie, degeaba, da, degeaba. Așa. Eu nu mă uit de la videoclipurile lor. Sunt sarcastică dacă nu v-ați prins. Da. Eu mă uit. Deci, mă uit în fiecare zi la ele ce postează. Da. Nu mai cred că, nu știu, o fată, am uitat cum se numește canalul ei, o să mă uit. Și la Blueberry and Pinkie Pie. Da. Da, deci și numai ea mi-a scris un comentariu, a scris nu, pentru că da, n-am ce să fac. Pentru că măcar bine, nu dau vina pe ea care m-am jurat, poate că am și un motiv, dar na, acum mă crede toată lumea că sunt eu aia care cere toată lumea și nu știu ce fac și nu știu cum. Deci mai bine nu mai postez decât să mă mai creadă lumea că sunt eu nu știu ce și nu știu cum. Și da. Ok, și cam asta a fost videoclipul de astăzi. Nu uitați să vă uitați la descrierea din anteriorul videoclip. Și știți ce ați vrea? Ceva de încurajare, măcar să văd că cuiva îi pasă de mine. Și știu că cuiva îi pasă de mine. Aș vrea cei care măcar vă leneviți și vă sclifosiți să vă uitați la un amărât de videoclip care durează 3 minute sau 4 minute, vai, decât să vă uitați la televizor, da. Uitați-vă și voi pe YouTube ca niște copii normali. Da. Așa. Și aș vrea să faceți un videoclip în care să nu spuneți să mă las de YouTube, pentru că doar asta m-ar putea încuraja să nu mă las de YouTube. Da. Ok, pa.